Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Mihai Daniel, bun venit la știrile de la ora 19, astăzi 12 februarie, transmise direct de la scara avionului, cum s-ar zice, înainte de decolare. Nu am vrut să vă las fără știri, filmez cu ceva timp înainte, aici este deja ora 21 pentru mine, că sunt cu ore avans, dar am zis că nu pot să vă las fără știri. Știre bombă, advertising, reclamă bună pentru Bitcoin la Super Bowl. Mr. Jack Dorsey este domnul care a inventat Twitter și care ulterior l-a vândut lui Elon Musk, a purtat la acest mega eveniment, putem spune evenimentul anului în Statele Unite, un tricou cu Bitcoin ca și formă de reclamă și endorsement pentru moneda sa preferată. Cred că Bitcoinul este clar va deveni mainstream, toată lumea vorbește de Bitcoin, Bitcoin este peste tot. Prețul, credeți-mă, nu este relevant în clipa de față. Dogecoin părăsește top 10 criptomonede, meme coinul asociat și cu Elon Musk pierde poziție importantă în clasamentul mondial. Se pare că e nevoie ca Elon Musk să mai spună câte ceva, să mai facă câte o aluzie, pentru că altfel e posibil ca moneda să coboare ușor-ușor în abisurile meme coinului. Nivelul de optimism este clar foarte, foarte crescut în 2024, din punctul meu de vedere mult mai crescut decât era în 2023. Analiștii sunt de părere că avem șanse reale și șanse mari ca în 2024 să avem un all-time high pentru Bitcoin. Din punctul meu de vedere este foarte posibil, însă e posibil ca în 2024 să nu fie vârful acestui bull market, să avem o creștere, gen să depășim 70.000. Și poate în 2025 să atingem un vârf major de piață pentru Bitcoin. Michael Van der Pop este un analist cripto cunoscut și v-am mai vorbit de el aici la știri de-a lungul timpului. Acesta este de părere că Bitcoin ar putea atinge $50.000 în următoarele 2-3 săptămâni. La ce dinamică a avut Bitcoin până acum, nu cred că ar surprinde pe nimeni dacă ar atinge în următoarele zile $50.000. Clar, piața devine frustrată dacă noi ne apropiem de $49.000 și nu atingem 50, e clar că oamenii nu au răbdare. Dar părerea mea este că se va întâmpla. Poate că într-o săptămână, poate că în 3, poate că în 5, de întâmplat se va întâmpla. Iar eu cred că pronosticul meu că vom avea de cel puțin 3 ori 50.000 până la halving se va adeveri. Rămâne de văzut. În urma unui dump făcut pe XRP de către o balenă, au loc mișcări suspecte. 180 de milioane de XRP au fost mutați între wallet-uri anonime. Eu v-am zis, din punctul meu de vedere, XRP-ul nu este investiția anului 2024 și nici a anului 2023. Clar, sunt multe proiecte cu potențial mai mare, bineînțeles cu risc mai mare. Dar evoluția per total a celor de la Ripple este una dezamăgitoare din punctul meu de vedere. Dragilor, pentru că urmează îmbarcarea rapidă a avionului meu cu care plec, va trebui să avem știrile mai scurte și o să închei prin a vă spune că ce se întâmplă acum, am avut o scurtă corecție pe Bitcoin, în clipa de față probabil își caută zona de suport. Este un lucru normal, nu mă aștept la un crash sau la un dump sau la un Black Swan event. Însă Bitcoin trebuie să-și găsească zona sa de suport în cel mai scurt timp. De asemenea, Bitcoin probabil va testa curând zona de $50.000, unde trebuie să vedem dacă este respins violent sau nu. Pentru mine e important să văd cum reacționează prețul. Dacă se întâmplă la fel ca atunci în ianuarie, când am ajuns la aproape 49.000 și am fost respins violent, atunci înseamnă că e o rezistență puternică.